Astăzi o ne facem un video cu... O să ne jucăm un joc de pe Roblox. Ia, ăsta. Domnul profesor nebun! M-am minat video-ul. Vreau Ai de capul meu ce urât se aude. Abonați! Abonați-vă să vedeți toate videourile. Engleză. Bun. Hai să luăm un scaun. Punem a... Maria, căunim-mă, da! Ce-ai făcut iară? Ce-ți da mătii? Tati, taci că fac un video. Cât? Nu, vii să mâncăm? Să mergem să mâncăm? Să mâncă de acolo. Da, numai că voi, doamne, fei. Da, nu cover cu tita, dar ia așa. Ești gând. Vezi? Iunge! Iunge! Spiuiesc, caștilă, Nina! Tonul ăla... Că n-am zile dormi în omgat, da? Eu, ești să n-am zile că ești în jos. Nu m-am întâlnit, e copii că unii tot ce ăsta. M-am gândit că ești în jos. Stai aici, eu jos pe oameni jos, stai mult. Nu vin! N-am via de-aia până opresc în viață de la... În sfârșit oprește și tatăl meu muzica. Poți să ne faci ce joc? Bă, abonaților, vreți să facem. Hai să găsim un Brookhaven. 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 Să duc acasă. Nu casă. Nu casă. Nu casă. Nu caș. Roi! La jos pantalonii. Lăchiță! Rochiță. Haideți să instalăm un nou joc la tati. Hai să ne jucăm Minecraft. Pardon. Pardon? Să duc o acadiuța. Aici, la tati. În Minecraft. Man. Nu. Nu se termină timpul, deci la revedere. Pa, ne vedem data viitoare.